Băi, țigani. Da-o, ungure. Aș mânca un pui, bă. Da, te-ar dracu, știe. Da, te-ar Dumnezeu să-ți ia foc casa, să ne parte de familia Da. ta. I-am zurat așa acum. Hai mă, că ți-am scopit, fii atent cu alea. 1 2 Nu, mi-a trecut carabitul prin față, băga mea. Speak English, please. Nu mă, nu vreau. Ok, muted. English. Oh, muted. Mute all of us. And watch out for kick. Affirmative. Do not be afraid. Let's go. Like go long. Nu știu dacă mai vorbesc în engleză, dar hai. Uite. Bine, 1 mid. Treci și mui dau. și unul pe mai. Treci și Bomba mui B, dau. bomba One mid, one lower tunnel. Aoleu, tu mi. Movim B, man. Jordan. Yellow tunnel. Rareș. Spate, acolo. La bomba, acolo, mă, stânga. Mid. Stai bine. Nu mai stai bine. Și mui știi jocul, îmi trece de 5 ori. Ah. Retardat cu telefonul, că l-am Ia, ținut. Dragon Lord Factory New. Dar la dragul de joc și muistul, am deschis alți trecutii și acum mi-l treci prin față și îmi dau unul... De ce cutii? Cutii de cutii sau? Nu, cum îi zice, stai că mă uit acum, Da, break-out. de ce l-am trai? Pe ce, pe ăla? Am Global Elite. La cuții 10 mii puteți să dăm, că am Legendary Master. Pe ce? Îți dăm la cuții de ia. Bă, dar de ce joc pe telefon vorbești? Ăla Case Sneaker 2? Da. Nu, simulator. Eu joc Case Sneaker 2. Am 5 minute de când am intrat ungure, m-am dus. Să vezi ce prost am zis. Ce prost e ăla. Bă, ajută-mă, că vă știu că e prost. Asta e că orange nu-i cu... Du-te, fă ceva One de mid, sus. door. Fuse. Haide, fiu. Cum mă că... What the fuck? Hai, faceți force. Faceți force. Asta e ultima cutie, dăm ceva bun, dăm dracu ceva bun. Un căcat de Nova Koi. El HP. Greu pe dracu, că i-am dat 81. Bani, de ce? Ne bat, bă. Safe, man. Throwing flashbang. Nice, flex. Terrorists win.
Mă duc la... We're wasting time. Let's go. Deploying decoy. Nu vine să cred. Să-ți vină, să crezi. Am dat în alt 200 de gloanțe, mă. Hai că i-am dat. Du-te, ia-și tu un AK. Veniți dracu pe vom. On long. Du-te, ia AK. Near box. Stai pit. Deploying flashbang. Next gen flash. Vezi că e al tău, nu Daniel. Văd și eu că am minimap. That's a negative. Mamă, vedeți că eu am double tap aici, clicuiesc de 2 ori mai rapid. Așa că runda asta nu-s prezent. Ah, yes. Yes. Oh my god. Yes, dummy. Oh my god. Let's go, people. Ar mânca o găină. Gobi, ai gobi. One short. Gobi. Team, one short. Two short. Așteptăm rally. Ce să mă ajut? Mamă, și 2 lung. Bine, unul mai ia. Nobody can look long, yes? Stado, блять. Du-te la drac. Mamă, ungure, vezi, m-am jucat aseară cu Alin și cu valută. Bă, să vezi ce cap am dat pe ușă primit. Roger. Let's go, people. Ia să văd dacă mai am bulanul ăla de dinioară. Yes. 3B, yes. Du-te la drac. Tu și cu măta. Aia șchioapă. Long, one long. One short. Bă, vedeți că aveți unul care vă vine short. Nice. Flexi One rally. more long. Short, short, short. Iară, dai înalții? Short. Grenade out. One short with the VP. Short, short, short. One. Dai-mă cap. B. Bagă, ungure, bagă, hai că scutim. Hai, ungure. Vezi că e tunel. Unul-i tunele. Unul acolo, hai, jos. Hai de diffuse. Ia uite unde era, mă. Ia pe-o, drag frumos, ia pe-o, bă. De la ușă. 2 ori să avem please. Has been defused. Counter-terrorists win. Am. Ca să mai vrei să mănânci găini, dați AVP. Yes. Pui lui găini. Hai, ce spar capul. Roger that. Need backup now. Tu vrei să gări una găini? Când mă duc să-mi găină, bă, duceți-vă dracu unul short. Alright. Fire Ești prost. Yes, go 3 long. Yes, yes, Du-te yes, la yes, dracu de yes. căcănar, bou. No one middle. No one short. Mă taci, drag. Șara. Eu dat oricum mod, degeaba ai zis și-a dat. Unde e? Bă, făcea ace, bă, prostul. Nice. Știu. De-aia am și venit.
E timpul să ne băgăm în priză. Aseară Alin mi-a furat un ace, numai bun. Așa l-am furat și eu lui Rareș. Rale și gay, să știi. Atunci și-o meritat și el. Flashbang. Throwing a grenade. Rareș, dar n-ai microfon? N-aveai microfon, că aici fac. Că n-are tasul, păi, are tasul. N-are bandă microfon. Mamă, hai că cred că m-am crezit decât cu M4. Mid, și prin... Opri mid. Deploying flashbang. Îmi ia mui. Bag down. Flick of the... Să-mi bag pula de m-am uitat la el și chiar de acolo. Fuck. Doi. Tu în gură de prost. Gură, Cum a intrat? Știți că am bomba, da? Pitero are un. Defend bomb. Green. Bă, du... Nici cât defend, vină o dracu aici, defend, auză. E moldoveanul ăsta? Ia uite ungure ce am de la Basilisc la Atomica lui. Prost ești. Și pe urmă la default, a? Dă-i cap, dă-i cap. Omui. Trece și ține aici. Omui. Bă, nu vreau bomba. Ce mă jur? Fac dresaj ca cu el. Hai mă, cu atomica lui tău. Dă-i cap. Vezi că vine pe acolo. Paguti. Ai grijă, ți-l am făcut. Stai. Run. Green, run. Dați mă. Not kill. Not Taci. kill. N-are. No time. Are. Ai bă, gică bă. Mă, da, dracu, nu veni să stați pe bol. Erai singur. Nice, Green. Yes. Tu știi la dracu, mă, de boc, trebuie să fac dresaj ca Nu, Nin. my friend. Trebuie să fac dresaj ca Nin Costa ca să vină să dea defense. Eu nu veni la defense, eu Dar vreau să fac... când are timp, fătu-ne în gură de prost să fugi. Dar mă, avea timp 100%, mă. N-avea, mă, mai era 9 secunde. Grenade out. Fire in the hole. Bă, scuza mea că v-am scos 3, scuza voastră care... One green. Oh, two. One short. Ia uzi prin T-spawn. Acum spilul. Mamă, cum o veni direct pe mine. Go away, Tu go away, lung- go away, go away. 2 lung, 1 are AVP, 1 calaș. Ai picat AVP-ul? Laying down smoke. Da. Nei! S-o pipi cuțit și s-a mai dus așa o leacă și s-a dus cuțitul. Bata cu aia, așa frumos. Yes. Yes, my friend, yes. Eu fac cu un coleg în clasă concurs la care dracu, cred că mai multe cuțite și care mai șmecheri, știi? Am dracu, mă, souvenir factory new saga. Wasting time. Let's go. Nu există suvenir Cum am până ăștia cu scotul? Băga-mi aici piciorul. cu skill. Throwing flashbang. Cine e? Futu-ți AVP-ul tot să... Cine e păsărică? Cine e păsărica? Am bomba. Deci dacă nici acum nu dați defend și după aia zici că ați pierdut din cauza mea, eu dau abandon. A, bă, cică, mă faci ceva? Mă, mui, care ești? Mă, mui. Vreau. Fii hai ungure. Forța, sunt piciu un cuțit. Tu nu strâmba. Fii atent, că mi-a picat un... Bă, gomeaș. Tu te-ai dat pe mine. Nu strâmba, tu. Let's go. 4 UMP labirinturi unul lângă altul. O, e bun, nu? Da. Asta e bun la nu la ungur. Grenade out.
Stai că vin back data. B. Nimic. Mamă, 99! Raise, tu, nu străma. E vreun acamă? Prezervativul. Caca, maca. Prezervativul. Caca, maca. Am 25 de euro. Fac mic. Hai, fă mă, te-am 2000 de euro. Am 24,9, acum am 25. Acum am 26. Aveam pe ăla, pe simulator, aveam 25 de mii. Throwing a grenade. Ești, dracu. Dacă zic și skin-ul de vreo 20 de mii. Nu-ți vei. Bă, eu propun să-i dăm la ăsta care ne cu noi kick în ultima rundă, ce ziceți? Nu, Da. nu mă. Ha mă, că ca să iertăm cât de multă iubire. Stai mă, că așa-mi făcea și mie, mă. Nu mă. Să pun acolo o poză pe CSGO Polski. O picat cu un grup de 4 roși retardați care i-au dat kick. Paca. Am cumpărat 3 contracturi, mai leu, fii atent ce fac. Ce îmi plac caprele astea? Mai, lă, caprele astea cu coarne și cu blană. Wow! Mai le cumpără? leu, n-am nici... Bă, ce face? Let's get this done. Am jucat gen cu nu știu, cu Vlad, cu Alin și cu încă cineva, cu... Du-te! Nu mai știu cu cine. Rami, zic că e nu doar da. Ăla care are cuțit. Ei, am jucat cu el și ăștia mi-a dat kick din greșeală, gen că odată tăți trei în același timp, da, așa, bulan. Și mi-am dat kick. Băi, dă-mi kick-ul, dă-mi ultima rundă. Da, mă, persoană. Bine cu aia. Hai, mă, să vezi că nu, dar. Băgate-i până la raici, dacă nu dai kick ai bine pe ăla. Ia ca pentru mine Kitchen Legion. Nu-i pentru tine, mă, moi, pentru mine. Nu-mi place. Eu sunt încălzit acolo, nu că... Îți dau aca, sau aca. Azi a încălcat un pui cu bicicleta, cred că a murit săracul. Da, bă, bă. Bă, Hai, cică, bă, bă. cigan. Bă! Mersi. Du-te la dracu, copil prost, du-te, Bă, dracu. da, să vă uita dacă pui, dacă capă cap, săracul. Așa e și tu când te bate măta. Eu am călcat-o pe măta, mai înțeles? Nu te e din neamul meu. Stai, am dat grenadă. M-am dat grenadă, m-a costat viața, bag po. Dă-te tu pe mid. Bomb here. Mai la dar ce voce apetisantă ai. Eyesight. Ce îmi plac femeile astea. Mai, nu. Femeile astea cu păr și cu limbă. Nu știi cum să faci, să faci așa. Nu știi cum să faci, mai la. Încercați să ziceți din rusul ăsta. Polonia. Ucraina. Chiar la mine? Nu mă aveți din Cernobâl. Ia, ce cutii, deci cutii. Hai, iată. Mâncați-l! Supri Hai, pe Bibi. bravo! Hai, Bibi. Go, go, go. Bibi. Hai, Bibi, hai. Hai, zi de băbară. Grenade out.
Nu, doar mid. Uai, nu cred. No, bă! Hai, nu rog mine. With pleasure. Uite-mi pizda, mă, de mid. Aia se uită la. Mai te puții dincolo, Nicolo, că nu mai pot eu. Extraordinar, mai. Când eram mic, dar mi-ai zis o vorbă bună. Ești prost rău. Da, da. Bă, deci eu stau și deschid cutina, am încălziri, jocat și tot am scorul mai mare ca voi. Ce pizda, mă, că ai făcut ca mine. Pentru că te lăsăm. Dar vezi Ce că îmi fac puia rumeniza cuptor. Hai, mă joc până fac puia level cu up. usturoi și cartofi. Wow! Mă joc până fac level up, după aia mă duc pe serverul ăla de 1v1, că stau cu niște băieți. Eu am găsit un server bine, bă. Eram în grup, gen pe celălalt cont, de un server așa de 1v1 român. O, și așa de șmecher acolo. Hai, be. Nu, rare, nu te bătea, rare, nu te One bătea. short. Du-te. Door. Da, mi, hai, că zic că, Saci, că zic că îmi dă diffuz. Nu, du-te înapoi. Saci, Check for defusing. Dă diffuz. He is defusing. Run. Nu mai dă defuz. It was fake. Deci m-am obișnuit să stau să învârt în mână Butterfly Knife-ul, carambitul și că nou baioneta, așa cum că n-am căcat ăsta de cuțet default. Da, ce pizda, mătii. Aia, the chicken. Bă, mui, tu mai cunosc cu neam? Da, ai vreo 70.000 de găini. Când vine apocalipsa găinilor, să vezi și muiții, ei mănânc human McNuggets. Mănânc ungurul McNugget. N-ai mâncat în viața găină. Dacă am mâncat în viața mea vreo găină. Da. Eram hipnotizat când eram mic, dar am fost pe ăla pe creier, dacă m-am deșteptat. Last long. Last pit long. Hai, te ține un barbut, hai, barbut. 6-6. În seara asta, băietul, pune pitoarea la treabă. Fai, m-am jucat la școală, m-am dus cu unele, am jucat la barbut, am venit cu 30. M-am băgat cu ce dracu m-am băgat? Te bani, Nu, cu 30 de lei, că am colegi din ăștia. Bă, ăștia fumează, bagă la păcănele și îi fur. M-am dus cu un căcat de ceas, de 5 lei, 10. Și am plecat cu niște căști din alea de iPhone la 1.000.000. Sau am un coleg prost care și-a pierdut geaca la barbut. E un numit. Mamă, ce noroc că n-am plantat. Noroc, nu? Noroc că n-am plantat-o, că așa-ți băgați de defuse. Mergem lung? Voi duceți-vă lung și gen când o să vadă că sunteți lung, eu stau tunele și o să dea araș pe tunele și am să iau. Că așa face eu Da, cum să nu, da. We shall rule the day. Măi, prietene, am 1200 de ore și am și Vagvan, deci bici plus. Ai făcut? A? Ai făcut coade? I-am dat coltul la un prieten. Mi-o băga wallhack. Gen contul ăsta eu numai pentru CSL am, am celălalt cont Eurotrack Payday 2 am tot.
Dar mai nou ăsta s-a transformat în cont principal. Vede ce one tap-ui dau, fai, s-o dat. Aveți unul short și unul mid to back. Și unul tunele, băga mea ceva dacă lui jumătate așa. Unul tunele jumătate așa. Taci, pic. Vezi că e City, cred. Cred. E o pulă. City era. City, mid. Mid. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Terrorists win. Grav. Nice, man, you are nice. Vă spunem câți beși câți ani. We will defeat the mercenaries. Nu B. Affirmative. Throwing a flashbang. Și unul la 10 HP are. E pe mid. Hai, B. Chicken. Intră primul. Și când se face să vină... Vezi că e pe A, mid, frumos, cred. aici. Nu mai merg, gata, lasă. Ragi la window. Să fac și țin tunelele. Grenade. I'm throwing a flashbang. Duceți-vă bine. Hai be. Du-te, pete. Și du-te, du-te. A clear. A clear. Hai că v-am spart AVP-ul. Da, cu 10 HP. Bă, l-am spart la nou. Terrorists win. That may be free. I'm throwing a smoke. Eu mă mandarine. Throwing a flashbang. Am mandarină cu... Flashbang. Thank you. Grenade. Hai short. Yes. Le mi spare unul mid to back. Unul City. Hai B. Unul tunele, l-au murit. Terrorists win. Am dat la mă. Planting. Hai cu la capul. Mamă, îmi dea un drop. Ultimul meu drop cred că de un an, de pe celălalt cont ăla cu Vagban nu l-am mai primit, când am primit un drop de 15 euro, de mi-am luat pe D2 cu el. We will defeat the mercenaries. Mai visez, nu? De atunci n-am mai primit decât un cel mai bun drop, un Steven de un euro. Cel mai bun drop la meu a fost cu tine, 5 euro, bravo, chiza aia. Așa mi-a picat și mie cutii, dar nu bravo, gen mi-mi picau cutii când apăreau operațiuni. Bravo nu mi-a picat în viața mea. Nici Phoenix nu mai pică, nici Breakout. Dă-mi bomba, dă-mi bomba. E liber B, e liber B. Trare bomba. E liber B. Trare. 3 HP. Mamă cât i-am dat, aveți unul 5 HP tunele. 3 IP, Pete. Pete! Fucking noob. Mamă ce kick îi dă nu... Îi dau kick să mor eu, în ultima. Da-mi Îi ultima, dai kick, dă-l dracu de prost, și așa câștigăm. Dă kick. Dă-mă kick. Bă! De ce-i dați mă F2, ungurul ăsta? Ești prost, bă, bă, bă. Vedeți aici, ultimate drop când am pus că ești la nivel, mai trebuie să mai bag un meci cu voi. Nu mai joc acum. Mai băgăm unul? Nu mai vezi să vreau 10.000 de credit, nu acum. Hai încă un meci ca să-mi iau drop.